Bună, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu, eu sunt Beatricia. Astăzi vă invit alături de mine să facem un cozonac incredibil de pufos și aromat cu cacao și miez de nucă. Sărbătorile nu sunt atât de departe de noi, iar gândul la parfumul îmbietor de cozonac deja nu mă lasă de ceva vreme, așa că am zis că e timpul să împart rețeta și cu voi. Haideți să începem! Pentru început vom pregăti o maia. Într-un bol încăpător turnăm laptele călduț, o linguriță din cantitatea totală de zahăr și drojdie uscată. Dacă dispuneți de drojdie proaspătă, atunci triplați cantitatea. Amestecăm puțin, după care adăugăm 2 linguri pline cu vârf din cantitatea totală de făină. Amestecăm foarte bine și acoperim bolul cu o folie alimentară. Lăsăm maiaua într-un loc călduț timp de 30-40 de minute. Maiaua a crescut considerabil în volum, iar acum să trecem la pregătirea aluatului. Astăzi voi folosi mixerul planetar pentru a pregăti aluatul de cozonac, însă bineînțeles că puteți să frământați totul și manual. În bolul mixerului adăugăm un ou și 2 gălbenușuri împreună cu restul zahărului. La început vom atașa atelul mixerului și vom mixa timp de 4-5 minute. Adăugăm pasta sau extractul de vanilie și coaja de la o portocală sau o lămâie sau un amestec din ambele. Mixăm puțin cât să le incorporăm și îndepărtăm telul. Adăugăm maiaua pregătită, restul făinii și sarea și atașăm cârligul pentru frământarea aluatului. Vreau să vă vorbesc puțin despre făina folosită în această rețetă. Pentru un cozonac cât mai reușit, cu o textură cât mai pufoasă, vă recomand să alegeți o făină cu un conținut înalt de proteină, de dorit între 12 și 14%. Făina pe care o folosesc eu conține 14% proteine. Această făină ne va produce un conținut mai mare de gluten, care ne va dezvolta un aluat mult mai elastic. De asemenea, vă îndemn să nu adăugați mai multă făină decât gramajul indicat în rețetă. Atât făină cât și toate celelalte ingrediente din această rețetă au fost cântărite pe un cântar de bucătărie. Când aluatul s-a adunat, adăugăm puțin câte puțin uleiul, lăsându-l să se încorporeze bine între fiecare adiție. Și exact la fel vom proceda și cu untul, care trebuie să fie foarte moale la temperatura camerei. În total vom frământa aluatul timp de 10 minute la viteza a doua. După 10 minute, aluatul are un aspect încă ceva lipicios și se rupe cu ușurință de pe cârlig. Acoperim bolul cu o folie alimentară și lăsăm să se odihnească timp de 10 minute. Acest timp de odihnă este foarte important. După 10 minute de odihnă, vom continua să-l frământăm pentru încă 10-15 minute. Aluatul treptat își va schimba structura, nu se va mai lipi de bolul mixerului și va fi foarte neted și elastic. Pentru a testa dacă aluatul a fost frământat suficient, putem lua o bucățică mică și să o întindem cât de subțire posibil. Dacă nu se rupe, atunci rețeaua de gluten s-a dezvoltat corect și aluatul este gata. Dacă se rupe, atunci continuați să-l frământați timp de câteva minute și testați din nou. Ungem un bol cu puțin ulei și punem aluatul în el, ungem și suprafața lui și acoperim bolul cu o folie alimentară,
după care îl vom lăsa la dospit timp de aproximativ 2 ore sau până se dublează în volum. Între timp să pregătim umplutura. Puteți pregăti orice umplutură preferați mai mult, adăugând diverse arome. Aceasta este varianta pe care eu personal o prefer. Vom prăji puțin nuca pe o tigaie uscată pentru a intensifica aroma, după care vom măcina miezul într-un blender sau procesor de mâncare. Într-o cratiță turnăm laptele, adăugăm zahărul și praful de cacao. Amestecăm totul bine și aducem compoziția la fierbere. Când totul începe a fierbe, adăugăm nuca măcinată și amestecăm. După care vom lăsa compoziția la foc mediu scăzut până se îngroașă puțin și o vom lăsa să se răcească complet. Aluatul a crescut foarte frumos, îl apăsăm ușor ca să iasă toate gazele acumulate în interior și împărțim aluatul în 2 bile egale. Le acoperim cu o folie alimentară și le lăsăm să se odihnească timp de 10 minute. Ungem blatul de lucru cu puțin ulei și întindem prima bilă într-o foaie în formă de dreptunghi, cu o lățime de aproximativ de 22-25 de centimetri și o lungime puțin mai mare decât tava de copt. Puteți întinde aluatul cu ajutorul unui făcăleț sau direct cu mâinile, cum am făcut și eu. Distribuim jumătate din umplutură, lăsând un pic de spațiu pe margini și rulăm foaia. Procedăm exact la fel și cu a doua bilă de aluat. Iar acum vom împleti cele 2 rulouri obținute. Nu trebuie să le împletim strâns, așa destul de leger, și transferăm cozonacul în tava tapetată cu hârtie de copt. Vom lăsa cozonacul să crească în formă timp de aproximativ 1 oră și jumătate sau până când depășește forma de copt. Ungem cozonacul cu ou bătut cu puțină apă sau lapte și la dorință îl putem presăra cu niște fulgi de migdale, miez de nucă sau zahăr. Coacem cozonacul la cuptorul preîncălzit la 170 de grade timp de 40-50 de minute. Cozonacul meu este gata, s-a ruminit superb și mi-a umplut toată casa cu o aromă senzațională. Scoatem cozonacul din tavă și îl punem să se răcească culcat pe un grătar și din când în când îl tot întoarcem de pe o parte pe alta până se răcește complet. Vreau să vă arăt cum a ieșit în interior. Am să-l tai pe o parte și am să-l rup pe cealaltă parte ca să vedeți și cum se rupe.
E foarte, foarte moale, este practic ca vata, iar umplutura nu este prea dulce și balansează foarte bine întreaga compoziție. Linkul către rețeta integrală scrisă cât și alte rețete interesante le veți putea accesa în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc o zi cât mai delicioasă în continuare. Poftă bună! Pa, pa!